Planul pentru azi? Timp doar pentru noi! Zoe e deja în piscină. Un moment de respiro bine meritat. Excursii rezervate și suport în română, direct din aplicație, oricând avem nevoie. Activități diverse, tobogane, piscine, mini-club, totul inclus. Șezlong, umbrelă, cocktail, totul merge de la sine. Și orice s-ar întâmpla, știm că cineva are grijă de noi. De la plecare până la retur acasă. TUI, lider mondial în vacanțe și în zâmbete. Hai pe tui.ro